Hai, zâmbește mai departe. Oi, stai că nu e corect. Da? Hai. Nu-ți faci cic-cic. Nu mai te filmez. Te aștepți cic-cic? Așa, scoală, scoală. Ridică-te. Odiu, odiu. Așa, hai ține-te. Ce s-a întâmplat? Măi. Cine acolo se scală? Măi, așa, mami, așa. Și? Și eu am plecat. Hai. Ce? Dar și nu-ți place ție? Hai, scoală în picioare. Eu nu te zia, dar să fii ca mami. Așa, bravo. Hop! Cine s-a sculat? Măi, Sofia. Hai, ridică-te. Ridică păpăneața. Așa. Uite. Trădădădăn. Afară a ieșit soarele și ne ducem afară. Nu, încă nu. Vrei să te ții singur în picioare? Dar pune o mână. Așa. Poți. Buți. Vrei? Vrei asta? Oru? Hai, mergi. Hai. 1, 2. -huh. 13 octombrie 2015. Da? Sofia supără că vrei să înveți să stai în picioare și are 9 luni și câte zile? Și o săptămână. Așa? Eu am 9 luni și o săptămână. Vrei aparatul? Ține-te. Все, пока. Ciao. Cine are picească? Frumos? Vrei? Da, eu înțeleg, tu vezi, asta nu e jucărică. Все. Da, super, nu te filmez. Ne ducem afară, hai. Ulăpca.